e siriul de mare, n-are drumuri mergătoare, și-ai buzău, Dragi prieteni, vă spun tuturor bună ziua și bine ați venit la noi. Ca în fiecare an, mă încearcă emoții uriașe. Acum, când sunt aici pe scenă, aceeași scenă în fața căreia am stat ani la rând, copil fiind și eu. Iar acum, în calitate de primar și prieten al dumneavoastră, mă adresez tuturor celor care astăzi sunteți pe șivița Bradului și luați parte la sărbătoarea anuală a Siriului. Și vă spun, prieteni ai Siriului, pentru că sunteți aici sau pentru că ne ajutați să ne dezvoltăm satele. Chiar dacă mă gândesc poate întâi la cei 80% dintre locuitorii Siriului care mi-ați încredințat prin votul dumneavoastră din iunie 2024 misiunea de a merge mai departe ca primar al Siriului, sau mă gândesc la premierul României, domnul Marcel Ciolacu, la președinții de Consiliul Județean, domnul Lucian Romașcanu și domnul Petre Emanuil Neagu, la domnul Adrian Petre Robert, la domnii și doamnele senatori și deputați, colegi primari și oaspeți din toate colțurile țării. Zilele acestea până în 8 septembrie, de Sfântă Maria Mică, se spune că până și timpul se liniștește. Frunzele bat în galben, dar nu cad. Oamenii nu îmbătrânesc și au doar gânduri bune. Totul este cald și calm. Timpul stă pe loc. Ne dă răgaz să ne vindecăm de gânduri dăunătoare și poate să-i lecuim și pe unii dintre noi de vrăjmășii, cine știe, negândite. Timpul acesta, altfel, 18 august 2024, ne arată că suntem mai puternici, mai așezați, mai dezvoltați, mai frumoși și, bineînțeles, mai mulți. Siriul crește de la un an la altul, devenind comuna din cheile Buzăului, în care copiii merg în școli curate, moderne și cu dascăli dedicați. Zilele de sărbătoare sunt o bucurie și aici, în poiana noastră de la șivița Bradului, dar și în biserici, la Căminul Cultural sau acolo unde avem obiective turistice unicat. Dragii mei, suntem pe drumul liniștit al dezvoltării. Ne știu și ne vizitează din ce în ce mai mulți străini. În plus, din iunie am dovedit atât de mulți că vrem să mergem împreună exact pe această cale. Lăsați-mă 20 de secunde să vă mulțumesc. Rămân primarul Siriului încă 4 ani. Și pentru asta vă mulțumesc din suflet. Să ne dea Domnul doar sănătate ca să putem defila cu câte gânduri de muncă avem noi. La primărie am găsit echilibrul. Echipa cea mai bună de dezvoltat infrastructura de toate felurile, turismul și să marșăm pe durabilitate. Se poate, așa vă spun mereu. Și azi se poate și se poate să ne aplaudăm oaspeții, pe noi, locuitorii Siriului, și haide să petrecem la sărbătoarea noastră vestită. Siriul are continuitate. Felicitări artiștilor noștri ai Căminului Cultural din Siriu și le mulțumesc pentru faptul că mă însoțesc de fiecare dată aici pe scenă. Și nu în ultimul rând vreau să mulțumesc și să felicit pe domnul profesor coordonator Constantin Teodor, domnul Marian Doroșneag și vreau să-i mulțumesc și să o felicit și pe doamna corepetitor Mihaela Posea, pe care vreau să-i aplaudați. Mulțumesc! Bineînțeles, vreau să mulțumesc și Consiliului Local Siriu, sponsorilor, preoților din Comuna Siriu, colegilor mei din Primăria Siriu, reprezentanților Centrului de Furnizare Hidroelectrică, reprezentanților Secției de Drumuri Naționale, Poliției Române, Jandarmeriei Române, Cabinetului Medic de Familie Remișovski Adina, dar nu în ultimul rând familiei și soției mele, care mă sprijină necondiționat. Și pe această cale vreau să ne urăm nouă un călduros la mulți ani cu ocazia împlinirii a 10 ani de la căsătorie. Vă mulțumesc! Vă urez distracție plăcută și așa să ne ajute Dumnezeu. O zi bună în continuare!